În acest video vă prezentăm sistemul informatic privind rețeaua de mobilitate rutieră. Căutăm arr.ro și apăsăm pe prima pagină butonul de aplicație online. Pentru a vă înregistra contul de acces, în situația în care sunteți atât operator de transport cât și autogară, trebuie să completați ambele formulare de înregistrare. Pentru contul de operator de transport, apăsăm butonul Înregistrare cont și se deschide fereastra cu formular Înregistrare utilizator nou. Completați cele două câmpuri obligatorii, cod fiscal fără RO și o singură serie de șasiu pentru un autovehicul care deține copie conformă valabilă, îndeplinește condiția de vechime, respectiv nu mai vechi de 9 ani, deține certificat de clasificare valabil, deține aer condiționat. Completați codul CAPTCHA afișat, după care apăsați butonul Validare. În situația în care nu se validează seria de șasiu și va apare mesajul de mai sus, luați legătura cu Agenția Teritorială ARR, emitenta copiei conforme. În această situație, introduceți o nouă serie de șasiu care să îndeplinească aceleași condiții, completați codul CAPTCHA afișat, după care apăsați butonul Validare. În fereastra Informații cont introduceți nume utilizator, prenume utilizator, o adresă de e-mail valabilă, unică, pe care nu ați mai folosit-o în sistem, o parolă care trebuie să conțină cel puțin 6 caractere, cel puțin o cifră de la 0 la 9, o literă mică de la A la Z, una mare de la A la Z și un caracter non-alfanumeric. Confirmați parola, se reintroduce parola setată anterior. După înregistrare, veți primi la adresa de e-mail un mesaj pentru activarea contului, conform exemplului de pe ecran. Pentru a activa contul creat, trebuie să dați click pe apas aici. După crearea acestui cont de acces, accesați sistemul informatic privind rețeaua de mobilitate rutieră prin apăsarea butonului Conectare. În fereastra de conectare se completează e-mailul declarat anterior, parola setată anterior, codul de validare CAPTCHA, după care apăsați butonul Conectare. În acest moment sunteți autentificat cu succes în sistemul informatic. Pentru autogară, apăsăm butonul Înregistrare cont și se deschide fereastra cu formular Înregistrare utilizator nou. Completați cele două câmpuri obligatorii, cod fiscal fără RO și numărul licenței fără cifrele 0 din față. Completați codul CAPTCHA afișat, după care apăsați butonul Validare. În situația în care nu se validează numărul licenței și va apare mesajul de mai sus, veți lua legătura cu Agenția Teritorială ARR, emitenta licenței de autogară. În această situație, recompletați numărul licenței de autogară conform indicațiilor menționate. Completați codul CAPTCHA afișat, după care apăsați butonul Validare. În fereastra Informații cont introduceți nume utilizator, prenume utilizator, o adresă de e-mail validă, unică, pe care nu ați mai folosit-o anterior, o parolă care trebuie să conțină cel puțin 6 caractere, cel puțin o cifră de la 0 la 9, o literă mică de la A la Z, una mare de la A la Z și un caracter non-alfanumeric. Confirmați parola,
se reintroduce parola setată anterior. După înregistrare, veți primi la adresa de e-mail un mesaj pentru activarea contului conform exemplului de pe ecran. Pentru a vă conecta la sistemul informatic privind rețeaua de mobilitate rutieră, trebuie să dați click pe apasă aici. După crearea acestui cont de acces, accesați sistemul informatic privind rețeaua de mobilitate prin apăsarea butonului Conectare. În fereastra de conectare se completează e-mailul declarat anterior, parola setată anterior, codul de validare CAPTCHA afișat pe ecran și butonul Conectare. În acest moment, sunteți autentificat cu succes în sistemul informatic.